Bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi, așa cum am zis, vom testa SVM Super Dual 600, o motocicletă de care sunt foarte curios, așa că nu o să stau prea mult la dispute și o să-i dăm drumul mai departe, să ne plimbăm puțin. O vom scoate și în zona de off-road, că de fapt pentru asta mă interesează mult. Suntem aici cu gașca completă, domnul Radu, domnul Bogdan, alias Pepe, și domnul Dragoș în spate. Eu mi-am lăsat motocicleta mea la băieți de la Icebike și cu ajutorul lor testez această motocicletă. Eu mai am un SVM, un 300, dar mă interesează să văd cum se simte și o variantă de 600, de data asta un monocilindru. Pare a fi foarte echilibrată motocicleta, așa că vom merge puțin pe Valea Doftanei, după care ne vom întoarce spre Secăria, unde încercăm puțin și pe zona de curbe și mai departe spre partea de înapoi la Icebike. Să știi că suspensiile, ai văzut că și la 300, suspensiile se lasă după un pic de timp. Dar nu, mi se pare foarte echilibrată. Este. Deci pe viraje, dacă o să te uiți, o să vezi că vrea să conduci în stil supermoto. Adică Da, așa. a plecată ea foarte mult, deci nu ca celelalte. Știi? Adică să stai practic apex curbei, deci foarte mișto și stă foarte bine. Deci dacă conduci în stilul supermoto, știi, Da. steering și să împingi cu genunchiul opus, o să vezi că imediat, deci singură cere acolo. Deci foarte adunată. Știu eu drumul. Radu, haideți după mine. O să ieșim în partea aia. Stai că e Pepe cu mânușile. Deci e foarte, foarte echilibrată jucăria. Da, deci să vă povestesc despre acest SVM 600 Super Dual T. Motocicleta produsă în Italia cu componente chinezești, știu că probabil o să ziceți chinezești. La bază este o Husqvarna 600 TE din anul 2012, pentru că fabrica din Varese a preluat fosta fabrică Husqvarna și avem un monocilindru
care dezvoltă o putere de 55 de cai putere cu un cuplu motor tot la fel de 54 Nm. Deci se simte destul de vânjoasă, cel puțin la turații joase. Oglinzile oferă o vizibilitate decentă, poziția este una destul de adunată, am o problemă cu șaua în sensul în care mi se pare destul de înghesuită șaua, dar probabil există și alte variante de șei care se pot pune pe ea. Interesul meu principal acum este să găsesc o motocicletă care să fie mai ușoară decât GSA-ul, nu la fel de ușoară precum SVM-ul 300 pe care l-am deja, care totuși este o motocicletă de enduro, cu care să pot să acopăr destul de mult și multă stradă și pe zona de off-road să apuc să fac chestii mai dificile decât le-aș fi făcut cu GSA-ul. Și atunci în lista asta de competitori am SVM-ul acesta, RS-ul și SVM-ul Super Dual 600. Mai mă uit de asemenea la CF Moto MT450, care este oarecum în aceeași clasă de greutate. Scârție frânele, foarte echilibrată. Începem frânarea cu spatele, ca să nu facem dai foarte mare pe furstă ca față. Ne distrăm. Chiar dacă este un monocilindru, se simt niște vibrații la nivel de scărițe, dar nu sunt neplăcute. Aici va trebui să ne îndreptăm spre Valea Doftanei. Avem quick shifter, dar ne acomodăm și cu schimbatul. Și aici puțină aglomerație. Mersi. Am pierdut gașca. Stăm cu a doua.
Da, de senzația e una mișto. Și aici facem dreapta spre Valea Doftanei. Ia să vedem cum ne incomodează. 80. Pare destul de plantată motocicleta. Încă nu sunt obișnuit cu virajele ei, dar pare foarte controlabilă. Așa, ca primă impresie, aș zice că e ok. Protecția la vânt e ok, parbrizul ăsta își face treaba, îl împinge din piept spre cască. Motocicleta vine cu un sistem de furci față complet reglabile, producător taiwanez Fastace, și cu un monoamortizor spate Sax, care la fel și acesta este reglabil, inclusiv cu ajustarea de preload la rotiță, deci se va face destul de ușor. Prețul acestei motociclete este de 5.990 de euro. Vine cu ABS, este normă de poluare Euro 5 și în plus avem pe ea montate direct din fabrică crash bar-uri, proiectoare, crash bar atât inferioare cât și superioare, vine cu cric central, ABS față-spate care este decuplabil. Ia să vedem noi dacă dacă am apăsat, am aprins proiectoarele, dar sigur am făcut ceva. Da, nu ai confortul de pe GSA, dar în același timp poți să mergi destul de relaxat și pe asta. Contează mult ciclistica și
mi se pare că platforma pe care este construită este una ok. Ea la bază a fost gândită ca motocicletă de dual sports. De asta avem și denumirea de Super Dual. Iar până anul trecut, sau acum 2 ani de zile, a existat și o variantă care era trecută la Euro 4, se numea Super Dual X și venea cu roți fază 21, spate 18, deci mult mai pregătită pentru zona de off-road, aceasta având 19 și 17 pe spate, dar poți să găsești niște anvelope decente la dimensiunile astea cu care să poți să te dai foarte interesantă povestea. Treia și mai multă turație sau treia să stau cu a doua? Hai că s-a descurcat și a treia totuși. Da, deci povestea e frumoasă. Domnul Alex, cred că avem un câștigător. Dar, așa cum am promis, nu o să stau doar cu 100 și MT450 ca să putem să avem o diferență foarte obiectivă. Dar se simte bine. Am montat pe motocicleta lui Radu cealaltă cameră GoPro, sperând să capturez niște imagini. O să vedem la editare ce o să iasă. Aici se vede că a plouat totuși. Da? Ne place. Deci ideea că am reușit să mă țin cu ea după Radu în condițiile în care, pot să zic, e a doua oară când merg și am simțit-o destul de bine, adică nu mi-a luat timp să mă familiarizez cu ea.
Parcă ergonomia ei și poziția este gândită pentru poziția cu care sunt obișnuit eu. Poiana Ciucaș, în continuare. Ambreiajul este hidraulic, frâna față Brembo, spate Brembo. Deci avem și câteva componente de calitate pe ea. Vine din prima cu acest suport în spate de bagaj, o să vi-l filmez. Deci o poți pregăti pentru ture lungi fără să mai cumperi nimic. Adică motocicleta așa cum vine din pachet. I-ai pus un suport de telefon, nu știu de priză dacă are, dar cred că are un spațiu acolo pentru ea. I-ai pus un suport de telefon și ai plecat cu ea, ai băgat benzină și te-ai dus la plimbare. Sunt curios dacă e o motocicletă cu care să faci tot ce înseamnă TET-ul din România. Repet, față de GSA, cu care am adunat puțină experiență în off-road, o simt foarte ușoară. Bine, diferența fiind că aceasta cu plinul făcut are aproximativ 190 și un pic de kilograme. Deci e clar o diferență față de GSA. Mulțumesc, Radu, că tu mă filmai și am uitat de asta. Asta e treapta a patra acum, neavând indicator de treaptă, dar în plaja de 4 până în 6.000 de ture se simte bine. N-am ajuns să dau puțin mai mult de 6.000, dar probabil acolo se vor accentua puțin vibrațiile. Da, deci până la 6.000, după aia se simt destul de mult vibrațiile de monocilindru. Dar cred că îți oferă o viteză destul de bună la A6 cu 5.500-6.000 de ture. Adică nu cred că ai o problemă să ții pasul cu traficul. După cum vedem, am reușit să ne poziționăm destul de bine cu ea în trafic. Face treabă. Asta este a 6 acum. Stați așa, stați așa. Ambreiajul merge foarte bine.
foarte bine. Treptele sunt foarte precise, schimbătorul e exact. Eu am mai avut la început un SVM, un RS 125, tot așa de enduro, dar nu are nicio legătură. Ambrajul era pe cablu, nu era aceeași cutie de viteză. Se simte foarte adunată. Nu. Radu! Bineînțeles că l-am pierdut. N-a ascultat. Se pare că ne-am pierdut. Aș zice să ne oprim puțin că au venit, deci hai să-i dăm atunci, băieți. Se simte ca o motocicletă de huligani, ăsta ar fi cuvântul definitiv. Supermoto style. Genială povestea.
Pare foarte așezată pe stradă. Da, recomandarea pe care mi-a zis-o Adrian e foarte bună, adică frânezi mai întâi cu spatele și apoi furca mai apoi cu fața, astfel încât să o așezi. Pentru că da, la frână față am un dive destul de mare. Dar în momentul în care frânezi și cu spatele și cu fața, lucrurile se schimbă puțin și atunci motocicleta decelerează într-un mod corespunzător. Domnul cu Corsa, nu știți că aici avem o motocicletă monocilindrică de 600 de centimetri cub. Da, deci feeling-ul este clar de motocicletă de enduro. Este fix ceea ce căutam. Deci ce e ciudat este că vibrațiile totuși nu sunt deranjante de la monocilindru, cred că au o altă frecvență. Cele mai deranjante vibrații mi s-au părut de la motorul în 4 cilindri, cum am avut GSX 750. Uite, băieții ne salută în continuare, chiar dacă nu suntem cu GS-ul, așa că nu avem de ce să nu avem motocicleta asta în discuție. Și aici e bucata de asfalt nouă. Da, jucăria își face foarte bine treaba. Sunt foarte încântat de ea. Dar programăm și
CF Moto MT450 și nu știu dacă să verific și KTM 390 Adventure și BMW GS 310. Asta ca să rămân tot în aceeași zonă. Oricum nu trebuie să iau o decizie acum foarte rapid, pentru că am deja două motociclete, avem cu ce să ne dăm. Asta e mai mult într-o zonă de proiect așa, pe care mi-aș dori să mi-l fac. Și în același timp probabil aș da, poziția. Ia să vedem cum se simte suspensia. Pare destul de ok să mergi în fund, ceea ce mi se pare genială. Da, aici la ergonomie parcă sunt prea în față pe ea, adică vin cu scărițele mult prea în față. Parcă mi-aș dori puțin diferită. Da, nu e rău. Eu acum iau și intenționat toate gropile astea, ca să-mi dau seama cum lucrează. Ia uite aici, Jandarmeria Națională. Nu e armata. Da. Este ce trebuie. Aici putem să întoarcem. Jucăria este ce trebuie. Hai să vedem. Cum stă acum nu mai filmează. Ia, dă-te mai așa. Dă-te mai în față. Stai așa. Haide. Da, deci povestea e frumoasă, mă băieți. SVM Super Dual T600 își face treaba minunat.
se simte bine și suspensia și cum lucrează. Am uitat de praf, îmi cer scuze. Da. E jucăușă povestea, așa că poți să-ți faci treaba cu ea, să mergi în Georgia, să mergi în Nepal, peste tot unde ai vrea să testezi o astfel de zonă cu drumuri proaste. E genul de motocicletă care se pretează pentru genul ăsta de plimbare. Da! Vă invit să vă dați cu ea! Deci, așa cum v-am zis și mai devreme, aceasta este motocicleta. Puțin prăfuit-o că am băgat-o puțin prin off-road. Avem și scut de protecție, după cum văd. Crash bar-urile acestea care sunt destul de... nu par așa de invazive, intruzive, să iasă în evidență mult. Suportul de bagaje, evacuare dublă, discuri spate Brembo cu un singur pistonaj, față tot Brembo cu două pistonașe, ABS dezactivabil doar pentru roata spate, ceea ce pentru zona de off-road este absolut decent. Scărițe pentru pasager chiar să le închidem și vine inclusiv cu acest cric central, bun pentru uns lanțul dacă e cazul. Acum ne pregătim să ducem motocicleta înapoi în locație. A fost o experiență foarte interesantă cu ea. Cei 55 de cai putere sunt oarecum suficienți, adică nu o simt ca o motocicletă mică. Ai putere la un moment dat, dar trebuie să înțelegem că vin după un 1250 GSA de 136 de cai putere și cu motor de 143 Nm. Deci diferența e destul de mare între performanțe, dar merită jucăria. Ca poziție, mamă, m-am suit exact ca enduro, fără scric, fără nimic, ceea ce înseamnă că putem să ne distrăm. Ia să vedem o întoarcere. Foarte manevrabilă.
foarte manevrabilă. Uite cine n-a fost la curs. Haide, domnul Dragoș! Da, experiența cu SVM Moto 600 Super Dual. Veniți, testați-o. Știu că n-ați auzit de acest brand, probabil ca mulți dintre noi, dar e o motocicletă dual sport genială, dacă mă întreb pe mine, pentru că în primul rând poți să ajungi în locațiile de off-road pe stradă fără să te chinui prea mult ca cu o motocicletă de enduro sau să depinzi de o remorcă. Și în același timp, dacă nu vei face hard enduro, e suficient de abilă cât să-ți trezească orice, să-ți rezolve orice pasiune în zona de off-road. Adică o văd direct în zona asta de teturi și de plimbări, poți să pui și ceva bagaje pe ea, deci nu rămâi descoperit. Am schimbat puțin ordine aici, l-am pe Dragoș în spate și pe Pepe după număr. Mamă! Așa că, dragii mei, dacă vă interesează o astfel de motocicletă, oricând întrebați la East Bike, ei sunt cei care aduc SVM-urile în România. Puteți să discutați direct acolo, să vă dau mai multe informații. Și până data viitoare, așa cum v-am obișnuit, asfalt uscat în continuare.